Bine, Dumnezeu la toți ne face numai bine, fraților. Că ne îngăduie la vreo încercare, așa cum l-a îngăduit pe acest tânăr, l-a îngăduit, nu s-a împotrivit. Nu s-a împotrivit. Dacă tu vrei avere, dacă tu vrei să pleci, poftim, aici averea. Dar a ajuns în poziția aceasta și în suferința aceasta să-și cheltuie toți banii, toată averea. Cu cine? Cu femeile, nu? A ajuns într-o stare de rebălare. Și când a văzut că nu mai are nimica, bineînțeles, cum este un proverb, n-ai bani, n-ai pe nimeni. Dar când ai bani, toți ne-am cu tine și cu mine. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem că banul, averea, n-aduc fericire, scumpii mei. Și ceea ce Dumnezeu, bogăția aceasta ne-a dat-o, bogăția aceasta care ne-a pregătit-o, nu poate oricine să pună mâna pe împărăția lui Dumnezeu. Nimeni nu poate. Până nu semnezi un contract acolo și să spui, da, stăpâne, Tată, de azi înainte vreau să te slujesc. Și bineînțeles că fiul acesta era în familie, fraților, era acasă, nu era din lume, era acasă, cunoștea pe Dumnezeu. Dar vedeți dumneavoastră că mulți se botează și pleacă. Și când dă de greu, se întorc. Chiar aseară era cineva acolo și spunea, frate Dinu, auzi, eu am făcut legământ cu Domnul și am ajuns la concluzia aceasta că fără El nu pot trăi. Fără El nu pot face nimic. Oricât câștig, oricât alerg, toate mi se spulberă. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem că ceea ce binecuvintează Dumnezeu rămâne binecuvântat pentru totdeauna. Vedeți dumneavoastră când facem câte o binecuvântare de copii, mai este câte unul și apoi zice, dacă ajunge în niște stări din astea de rebel, să spunem așa, un cuvânt, și pornește drumul și într-o parte și în alta, apoi mai spune că ăsta nu a fost binecuvântat de Domnul. Nu l-a binecuvântat păstorii bine, dar nu păstorii dă binecuvântarea mea. Și Dumnezeu dă binecuvântare. Odată ce ești sub protecția lui Dumnezeu, poți să înțelegi și să crezi că Dumnezeu își trage mâna de peste tine și de peste mine. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Vedeți cât curaj a avut tânărul acesta să se întoarcă înapoi la Dumnezeu. Să se întoarcă, chiar dacă nu mă primește, dar mă duc. Și a încercat. Și când l-a văzut tata, mărit să fie numele Domnului, o dat ordin, tăieți, fițelul, aduceți haine, aduceți inelul. Inelul e valoros, fraților. Inelul de logodnă cu Hristos. Elimina galadivelio sanado termanao. E fiu în vecii vecilor și El nu respinge pe nimeni. Dumnezeu să ne ajute. De multe ori m-am gândit, El și-a cerut averea, fraților, dar nu i-a dat totul. Nu i-a dat toată averea. Nu i-a dat-o. Nu i-a dat haina, nu i-a dat încălțămintea, nu i-a dat inelul, care astăzi mulți își pierd inelul acesta. Dar facă Dumnezeu pe cei care o negat, au rămas în urma noastră, să facă Dumnezeu să îi forțeze, să se-i pregătească în așa fel încât să ne ajungă, fraților, că după atâta trudă, după atâta predică, după atâta cuvânt, când ne zdrobim, să aducem la cunoștința oamenilor cuvântul lui Dumnezeu,
să știți că nouă ne pare rău când unul pleacă dintre noi. Ne pare rău. Pentru că mulți nu înțeleg slujirea aceasta. Noi nu slujim pe bani, nu slujim pe bogății. Mi-aduc aminte când un frate de la Roșia Montană a spus: frate, din numai să vii să ne păstorești, că-ți luăm casă. Da, eu am legătură cu tata. Și-a spus tata: nu! Nu! Căsile aici rămân, averile aici rămân. Dar tu gândește-te unde te duci. Gândiți-vă unde ajungem. Unde ne pregătește Dumnezeu locul? Aici, acolo unde va fi El, să fie și slujitorii Lui. Mărit să fie numele Domnului. Atâta bucurie am, fraților. Atâta dragoste am. Am atâția ani. Și de la 30 de ani am bătut țara asta și am bătut întreaga Românie. Și când vedeam că se întorc oameni, când vedeam că Dumnezeu botează cu Duhul Sfânt, săltam de bucurie că Dumnezeu este prezent. Mărit să fie numele Domnului. Și El nu te lasă singur. În orice încercare, în orice stare în care te găsești, El intervine, numai să-i dai acceptul, să intre în familia ta. Mărit să fie numele Domnului. Mulți kilometri fac cu mașina ce o am. Am făcut 80.000 de kilometri într-un an și ceva. Și alți 80.000 face poate în 10-15 ani. Dar n-am folosit-o la afaceri. N-am folosit-o în altă parte decât am zis: Doamne, dă-mi o mașină să nu rămân de rușine, să... Mai am și eu câte un prieten ăsta care mă mai pistonează, mă mai înțapă, cum spunea fratele Simionuț. Am aici țapul ăsta care mă mai dă în țapă și nu mă lasă să mă bucur. Mărit să fie numele Lui Dumnezeu. Asta e lucrarea Domnului. Mă duc cu gândul la Zacheu, la Ezechia, și merge prorocul și spune: puneți casa în rânduială, că negreșit voi muri. Dar omul acesta și-a pus casa în rânduială, a plâns. Am probleme cu... Știe, Domnul, mă forțez să spun cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Am vrea ca sora Lenuță să se pregătească cu o cântare. Apoi fratele Neluțu de la Cristian, sora Adina, sora Tabita și apoi nu știu unde e sora Emilia, dacă nu poate. Am vrea să toți muzicanții să ridice picioare care cântă la orgă, să se ia pe bancă, pe scaun și să aduc o cântare, 2-3 cântări orchestrale. Vreți lucrul acesta? Da, un stop, iar. Păi cum